Astăzi avem de a face o alegere între două oferte. Oferta lumii și oferta cerului. Ca să faci o alegere, trebuie să ai cel puțin două opțiuni. Ca să faci o alegere corectă, trebuie să ții cont de două lucruri. Să ai informații corecte și informații complete. Dacă nu ai informații corecte și complete, poți să faci o alegere greșită. Ce oferă lumea? Ce oferă cerul? Două oferte, o singură viață. De la naștere la mormânt, alegem zi de zi între cele două oferte. Cu cât avem mai multe informații, cu atât putem să facem o alegere mai corectă. Aceste informații le găsim unde le căutăm, în lume sau în Cartea Cerului, care avem informații atât de precise cu privire la ce oferă de cerul, la viața veșnică. Informațiile lumii sunt schimbătoare, pe când ale cerului sunt veșnice. Informațiile lumii se schimbă de la o generație la alta. Și știm că informațiile aduc convingeri. Convingerile aduc decizii. Și deciziile ne sigilează soarta noastră. Oferta noastră. Așa cum spuneam, informațiile cerului sunt veșnice, pentru că găsim în cuvântul scris, în Epistola către Iacov, capitolul 1, versetul 17, cuvântul lui Dumnezeu ne spune: orice ni se dă bun și orice dar desăvârșit este de sus, pogorându-se de la Tatăl Luminilor, în care nu este schimbare, nici umbră de mutare. Vedem că la Dumnezeu principiile Lui, făgăduințele Lui nu sunt schimbătoare. Dumnezeu ce a promis, Dumnezeu împlinește. Este Tatăl nostru. Dar nu putem să alegem decât una dintre cele două. Poate ni s-au întâmplat de multe ori să vedem două lucruri la ofertă și să ne placă amândouă, dar nu puteam lua decât unul singur. Care este principiul după ce te ghidezi? Cum alegi din două lucruri oameni? Avem o relatare în Biblie de o mulțime, sute de mii de credincioși care au căutat să le aibă pe amândouă. Și ce oferă lumea și ce oferă cerul. Și au sfârșit-o rău. N-au rămas cu niciuna. Un filozof ateu spune așa: creștinii sunt cei mai egoiști oameni de pe pământ. Și filozofia lui era și una reală. Zice, după ce că au viața veșnică, mai vor și viața aceasta. Erau poporul lui Dumnezeu. Au pornit din Egipt, care reprezintă lumea, spre Canaan, care reprezintă Canaanul ceresc. Și n-au ajuns, ci au murit în pustie, în țara nimănui. Nu s-au putut bucura nici de ce oferă Egiptul, adică de viața aceasta ce oferă lumea, și nu s-au bucurat nici de ce oferă Canaan. Pentru că n-au ajuns acolo. Au pierit în pustie. Sfârșitul lor a fost acolo. De ce n-au ajuns? Au plecat cu credință din Egipt. Încercăm să ne gândim că atunci când au sărbătorit Paștele, care însemna eliberarea lor, ei erau încă robi
Au urmat cu credincioșie toate instrucțiunile cu privire la eliberarea lor, referitor la ceea ce trebuiau să facă, inclusiv și ușorii la ușă să-i ungă cu sânge. Și mai mult decât atât, au văzut minuni nemai întâlnite și nemai auzite. Să treci prin Marea Roșie ca pe uscat. Să ai prezența lui Dumnezeu în stâlpul de nor ziua și în stâlpul de foc noaptea. Ce însemna lucrul acesta? Așa cum spunea Iacov. Ziua mă topeam de căldură și noaptea mă prăpădeam de frig. Așa este în deșert. Așa este în pustiu. Și primeau hrana zilnic sub formă de mană și multe alte minuni care sunt descrise, relatate în Scriptură și totuși n-au ajuns. De ce n-au ajuns în Canaan? Ne punem întrebarea, de ce n-au ajuns în Canaan? În Evrei 3:19, cuvântul lui Dumnezeu ne spune, ne dă această relatare. Și aici, în capitolul 3, ne spune foarte clar motivul pentru care n-au ajuns, dar versetul 19 ne arată concluzia acestui capitol. Vedem, dar, că n-au putut să intre din pricina necredinței lor. N-au crezut. Ce n-au crezut? Ceea ce era promis pentru Canaan. Făgăduințele lui Dumnezeu cu privire la Canaan. Ne dăm seama că mergeau spre Canaan, dar privirea lor era spre Egipt. Eu am interpretat lucrul acesta ca și cum ai merge cu spatele înainte. Pentru că privirea ta era înapoi. Cineva mi-a spus săptămâna aceasta, zice, nu, că aveau capul întors în spate, se uitau în spate. Dar ei mergeau înainte. Ei priveau către Egipt și este interesant că mergeau spre Canaan. Oricum ar fi mers, ne dăm seama că gândurile lor, dorințele lor, deci mintea lor, inima lor, a rămas în Egipt. A rămas acolo. Și de câte ori se răzvrăteau, spuneau, era mai bine în Egipt. De ce spuneau aceste lucruri? Ce era în mintea lor? În mintea lor exista Egiptul. Deși mergeau spre Canaan, ce este în mintea celor care au pornit spre Canaanul Ceresc, spre țara făcută? Ce este în mintea noastră? Făgăduințele lui Dumnezeu sau Egiptul sau lumea? Lumea, ei o cunoșteau, adică Egiptul știau că au trăit acolo. Dar făgăduințele lui Dumnezeu, ceea ce a promis Dumnezeu era la nivel de promisiune. Nu doreau să meargă prin credință, ci erau dispuși să meargă doar prin vedere. Cu ce se ocupă mintea noastră zi de zi? Ce își dorește inima noastră? Egiptul, care înseamnă lumea, sau făgăduințele cerului? Căutăm să vedem sau căutăm să credem? Dar cum cunoaștem făgăduințele pe care le-a lăsat Dumnezeu, dacă nu din această carte? Și întrebarea următoare este, câte făgăduințe cunoaștem din cuvântul lui Dumnezeu? Pentru că aceste făgăduințe ne le-a făcut Tatăl nostru, fiecare dintre noi. Și toți avem parte de ele, dar cum să ai parte de niște lucruri pe care nici nu le știi, care nu le cunoști? Trebuie întâi să luăm cunoștință și după ce cunoaștem ce ne-a promis Dumnezeu, vine și credința. Avem un avertisment tare interesant
spus chiar de însuși Domnul Hristos când a fost pe pământ, în Luca, în capitolul 17, versetul 32. Este un verset scurt, dar care Domnul Hristos ne avertizează să luăm seama la el. Zice, aduceți-vă aminte de nevasta lui Lot. Aduceți-vă aminte de nevasta lui Lot. Ce a făcut nevasta lui Lot? Ca să ne aducem aminte. Știm că atunci, în Geneza 19, atunci când au venit îngerii să-i scoată în grabă din Sodoma, le-au dat o poruncă. Și porunca a fost aceasta. Să nu vă opriți în câmpie și să nu vă urcați înapoi. Și vedem că nevasta lui Lot s-a uitat înapoi. Și dacă citiți relatarea, mulți o cunoaștem, nevasta lui Lot s-a prefăcut în stâlp de sare. De ce s-a uitat înapoi când porunca a fost atât de clară? Să știți că întotdeauna privirea noastră se uită unde este inima noastră. Unde este inima noastră? De aceea, dacă am pornit spre Canaanul Ceresc, porniți și cu mintea și cu inima, nu doar fizic. Citeam într-o carte despre o întâmplare care s-a petrecut în Anglia cu câteva sute de ani în urmă. O prințesă mergea cu trăsura pe o stradă și la un moment dat a văzut că strada era blocată de o mulțime de oameni și nu putea să continue drumul. Au ajuns acolo, vizitiul a oprit trăsura, prințesa a coborât să vadă ce se întâmplă de nu poate să continue drumul. În mijlocul acelei mulțimi era un bărbat cu o carte în mână și vorbea mulțimii. Când a văzut bărbatul că prințesa a coborât și că se apropie să vadă ce se întâmplă, mulțimea i-a făcut loc și prințesa a ajuns până în fața lui, în fața omului cu cartea. Și cuvântarea bărbatului în momentul acela a luat o altă întorsătură. Și a început și a zis, astăzi asistăm la o mare și importantă licitație. Oferta este deschisă. Începe licitația. Și atunci bărbatul spune, cât valorează sufletul acestei prințese? Și a continuat și a spus, cine și cât oferă pentru sufletul ei. Apare prima persoană, prima ofertă. Eu ofer pentru sufletul prințesei lumea întreagă, cu peisajele ei frumoase, plăcerile acestei lumi, distracții, jocuri de artificii, jocuri de lumini, palate mari, bogății, petreceri, mâncare, băutură, muzică. Cunoaștem cine face această ofertă pentru sufletul fiecare dintre noi? Să deschidem cuvântul lui Dumnezeu în Matei, capitolul 4, versetul 8 și 9. Matei 4, versetul 8 și 9. Diavolul l-a dus apoi pe un munte foarte înalt și a arătat toate împărățiile lumii și strălucirea lor și a zis, toate aceste lucruri ți le voi da ție dacă te vei arunca cu fața la pământ și te vei închina mine. Deci vedem cât valorează pentru lumea aceasta, cât valorează sufletul tău. Împărății trecătoare, strălucire trecătoare,
Și dacă ne legăm viața de aceste lucruri, cum va fi viața noastră? Ca și lucrurile pe care le iubim. Pentru că nu ne legăm decât de lucrurile pe care le iubim. Unde sunt imperiile lumii? Unde sunt cezarii care pretindeau adorare ca și cum ar fi Dumnezei? Unde sunt bogățiile împăraților lumii? Unde sunt cei ce au alergat și și-au risipit viața și-au dedicat viața pentru aceste bogății? Unde sunt? Am participat la mormântări. De multe ori și cu toții am văzut ce ia omul din lumea aceasta când moare. Ce ia? Ajungem la a doua ofertă. Și bărbatul continuă și spune: altă ofertă pentru sufletul prințesei. Și a zis bărbatul, a zis bărbatul: ia-ți în față o altă persoană și spune: sufletul prințesei valorează atât de mult încât toate bogățiile și tot ce oferă lumea aceasta nu poate plăti pentru sufletul ei. Eu îi ofer viața veșnică. Viață fără sfârșit, care nu se va termina niciodată. Acolo nimeni nu duce lipsă de locuință, de îmbrăcăminte, de hrană, de apă și nu vor mai avea probleme cu frigul, cu căldura, intemperiile care le trăim astăzi. Acolo nu sunt războaie, conflicte, nu sunt revoluții, suferință, durere, lacrimi, bătrânețe, nici moarte. Pacea, bucuria și fericirea este partea celor ce aleg această ofertă. Și bărbatul a continuat și a zis: și acum, stimată prințesă, ce alegi? Oferta lumii sau oferta cerului? Ce preț, ce valoare îi dai sufletului tău? Și prințesa, mișcată până la lacrimi, a ales oferta cerului și a înțeles cât de mult valorează sufletul ei. Dacă tu să ai parte de această ofertă și acces la această viață, am pus viața mea. Sângele meu care a curs ca preț pentru viața ta. Și să deschidem în cuvântul lui Dumnezeu, în epistola lui Petru, capitolul 1, versetul 18 și 19. Căci știți că nu cu lucruri pereitoare, cu argint sau cu aur, ați fost răscumpărați din felul de șer de viețuire pe care îl moșteniseră de la părinții voștri, ci cu sângele scump al lui Hristos, mielul fără cusur și fără prihan. Vedem cât valorează pentru cer viața noastră, sângele, viața Domnului Hristos. Poate că într-o zi ți este blocat drumul și ești foarte deranjat că nu poți să-l continui. Poate fi o încercare, poate fi o suferință, pierderea unui lucru sau unei persoane dragi, sau o piedică ca să-ți atingi visul carierei tale și să ajungi acolo unde ți-ai dorit. Blocarea drumului în viața aceasta este ocazia ta de a te întâlni cu oferta cerului, în care trebuie să alegi cât valorează sufletul tău. Îi dai un preț trecător sau un veșnic. Și ajungem acum la prima ofertă. Ce oferă lumea? Și aici vedem cât durează, în primul rând, cât durează viața omului pe pământul acesta.
în Iov, cartea lui Iov, capitolul 14, 1 și 2. Cuvântul lui Dumnezeu ne spune: omul născut din femeie are viață scurtă, dar plină de necazuri. Se naște, e tăiat ca o floare, fuge și pierde ca o umbră. Vedem aici că ne spune unul dintre cei mai bogați oameni ai timpului său ce este viața omului. Și de atunci viața era mai lungă decât este acum. În Iacov 4:14 găsim o altă relatare în sensul acesta. Iacov 4:14. Cuvântul lui Dumnezeu ne spune: și nu știți ce va aduce ziua de mâine. Căci ce este viața voastră? Nu sunteți decât un abur care se arată puțintel, apoi pierde. Vedem că viața noastră este comparată ca un abur, ca să ne ajute să înțelegem cât de trecători suntem pe pământul acesta, prin această ofertă a Lui. În Iacov 1:10 și 11, cuvântul lui Dumnezeu ne spune: bogatul dimpotrivă să se laude cu smerirea lui, căci va trece ca floarea ierbii. Răsare soarele cu căldura lui arzătoare și usucă iarba, floarea ei cade jos și frumusețea înfățișării ei pierde. Așa se va vesteji bogatul în umbletele lui. Deci vedem că chiar viața bogatului este comparat ca floarea ierbii, care cade jos și se usucă. Cât de trecătoare este viața bogatului. Chiar dacă și-a pus încrederea în bogății, vedem că bogățiile nu-l pot ajuta cu nimic la lungirea vieții să mai poată trăi. Deși mulți încearcă lucrul acesta, dar vedem că viața este așa cum spune cuvântul lui Dumnezeu. Ce este în lume? Ce este în lume? Haideți să vedem ce ne spune cuvântul lui Dumnezeu, ce este în lume. În 1 Ioan, capitolul 2, versetul 16 și 17. Căci tot ce este în lume, pofta firii pământești, pofta ochilor și lăudăroșia vieții, nu este de la Tatăl, ci din lume. Și lumea și pofta ei trece, dar cine face voia lui Dumnezeu rămâne în viață. Vedem că aceste cuvinte ne arată că lumea aceasta și pofta din lumea aceasta este trecătoare. Și ne arată, de fapt, în ce să ne încredem, în cine să ne încredem. Și versetul 15 ne dă un sfat, un avertisment. Nu iubiți lumea, nici lucrurile din lume. Dacă iubește cineva lumea, dragostea Tatălui nu este în ea. Dacă iubește cineva lumea, dragostea Tatălui nu este. Vedem că în lumea aceasta nu mai există dragoste. Vedem câte lucruri se întâmplă. Nu mai există. Trist este că în multe biserici nu mai există dragoste. Și de ce nu există dragoste? Pentru că în 1 Ioan 4:8 spune: cine nu iubește n-a cunoscut pe Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu este dragoste. Pentru că lumea nu mai cunoaște pe Dumnezeu. Și încrederea este pusă în ceea ce oferă lumea și în ceea ce oferă Dumnezeu. Ce ia omul cu el când moare? Așa cum am văzut la mormântări, omul nu ia nimic. Dar ce ne spune cel mai înțelept om?
Cine spune ce este viața pe pământul acesta? În Ecleziastul, capitolul 1, chiar la început, începe cu aceste lucruri, le dă o importanță destul de mare, începe cu aceste lucruri, ca să înțelegem ce este viața. Versetul 8 și 9. Toate lucrurile sunt într-o necurmată frământare, așa cum nu se poate spune, ochiul nu se mai satură privind și urechea nu obosește auzind. Ce a fost va mai fi, ce s-a făcut se va mai face. Nu este nimic nou sub soare. Deci aici ne spune frământarea din lumea aceasta, dar vedem că toate frământările, toată zdroaba și lupta aceasta, vedem cum este numită de cel mai înțelept om care a fost pe pământ, afară de Domnul Hristos. Zice, ce a fost, se mai face și ce va fi, a mai fost. Și versetul 14 ne spune continuu cu aceste gânduri. Am văzut că tot ce se face sub soare și iată că totul este deșertăciune și goană după vânt. Cine spune deșertăciune și goană după vânt? Și aceste cuvinte nu sunt luate în seamă decât am întâlnit multe persoane care au ajuns în vârstă și atunci au ajuns să înțeleagă aceste lucruri, pentru că au văzut că viața este spre sfârșit și și-au pus întrebarea pentru ce am alergat și cu ce m-am ales. Și în capitolul 2, versetul 11, ne spune: apoi m-am uitat cu băgare de seamă la toate lucrurile pe care le făcusem cu mâinile mele și la truda cu care le făcusem. Am văzut că în toate este numai deșertăciune și goană după vânt și că nu este nimic trainic sub soare, nimic care să rămână veșnic pe pământul acesta. Deși, cum am prezentat într-o ocazie, oamenii nu se gândesc la moarte decât când ajung la boală, la suferință sau când au o vârstă destul de înaintată. Nu se gândesc. De ce? Pentru că am fost creați să trăim veșnic. Am fost creați pentru lucrurile veșnice. De aceea cerul ne oferă această ofertă. Pentru că tot ce este pe pământul acesta este trecător. Oferta cerului. Ajungem la cealaltă ofertă, la a doua ofertă, oferta cerului. Și oferta cerului o găsim în Ioan 3:16. Bine cunoscutul text care este numit textul de aur al Bibliei. Și cuvântul lui Dumnezeu ne spune: fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul lui Fiu, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viața veșnică. Fiindcă atât de mult a iubit, vedem că această ofertă se bazează pe dragoste. Această ofertă este, așa cum ne spune textul, este oferită oricui. Toți suntem copiii lui Dumnezeu, am fost creați de El. Dar vedem că nu oricine are parte de această ofertă a cerului, pentru că cuvântul ne spune oricine crede. Trebuie să crede. Ca să crezi, trebuie să iei cunoștință cu promisiunile, cu făgăduințele lui Dumnezeu, cu informațiile care le avem aici cu privire la viața veșnică, dacă vrem să o avem. Cât de mult a iubit Dumnezeu lumea, de multe ori se banalizează, se prezintă foarte superficial. Dar dacă ne-am gândit să ne se ceară într-o zi să renunț la casă, să renunț la mașină, să renunț la servici, la carieră, să renunți la conturile tale în bancă, dar să ai bani, nu conturile să fie goale. Să renunți la tot ce ai sau să renunți la copilul tău. Ce alegi? Ce dai? Dai totul sau dai fiul?
ce a dat Dumnezeu Tatăl. A dat pe Fiul. Putea să dea ceva mai mult și nu a dat. În 1 Ioan ne spune, capitolul 4, versetul 8, cine nu iubește, n-a cunoscut pe Dumnezeu, pentru că Dumnezeu este dragoste. El nu are dragoste, ci este dragoste. În această împărăție, temelia și baza tuturor lucrurilor este dragoste. Cea mai nefericită persoană de pe pământul acesta este acea persoană care nu e iubită de nimeni. Dar în oferta cerului, în împărăția lui Dumnezeu, nu există astfel de persoane. Oferta cerului este posibilă doar prin jertfa Fiului Său și doar prin El avem acces la această viață. La această viață veșnică. Cum răspunde oferta cerului la nevoile omului? Prin nevoile acestea trecătoare, Dumnezeu vrea să ne conștientizeze de nevoile veșnice. De valoarea sufletului nostru. Care este prima nevoie a omului? Este să aibă o familie. Și avem în Cuvântul lui Dumnezeu, în 1 Ioan, capitolul 3, 1 Ioan, capitolul 3, și Cuvântul lui Dumnezeu ne spune: vedeți ce dragoste ne-a arătat Tatăl, să ne numim copii ai lui Dumnezeu și suntem. Lumea nu ne cunoaște pentru că nu l-a cunoscut nici pe El. Prea iubiților, acum suntem copii ai lui Dumnezeu și ce vom fi nu s-a arătat încă. Dar știm că atunci când se va arăta El, vom fi ca El, pentru că îl vom vedea așa cum este. Este foarte interesant aici că Apostolul Ioan ne spune: vedeți, veniți și vedeți ce dragoste ne-a arătat Tatăl. Când chem pe cineva ca să-i arăți un lucru, când îl chemi? Când nu poți să-l explici. Și Ioan, neavând cuvinte, ca să poată să explice această dragoste, zice: veniți și vedeți voi. Veniți să vedeți. Cu toții suntem copii ai lui Dumnezeu. Și ne spune care este statutul nostru de copii. Și Dumnezeu este Tatăl nostru. Dar diavolul a reușit să strice această relație în mintea noastră și cel mai trist lucru este că reușește prin religii și prin biserici. Că Dumnezeu este un tiran. Este un Dumnezeu aspru, fără milă, care așteaptă să pedepsească pe copiii săi. Și dovada este când se vorbește de iad, când se vorbește de purgatoriu. Însuși Papa Francisc, care a murit, el a spus într-o cuvântare că Biserica Catolică a crezut în iad, dar au greșit. Nu poate să fie un Dumnezeu iubitor și să-i ardă pe oameni veșnic. Nu este compatibil. Și a spus: biserica nu mai crede, dar învățătura are rădăcini adânci în bisericile acestea. Și aceste lucruri ne-au influențat chiar și pe mulți dintre protestanți. Pentru că sunt biserici protestante care spun de la anvoanele lor că Dumnezeu este dragoste, dar în același timp spun că Dumnezeu îi va chinui pe cei răi. Vor arde într-un foc veșnic. Înseamnă că Dumnezeu își găsește plăcerea în lucrul acesta. Știm că Dumnezeu, ca să pună capăt suferinței omului, a trimis pe Fiul Său ca să-l salveze din această stare nenorocită de păcat. În Galateni 3:26, aici
avem un alt exemplu, dar Cuvântul lui Dumnezeu, Biblia, este plină de astfel de exemple. Și aici ne spune capitolul 3, versetul 26, căci toți sunteți fii ai lui Dumnezeu prin credință în Hristos Iisus. Ce ne spune? Că suntem fii ai lui Dumnezeu. Dumnezeu este Tatăl nostru. Nu contează religia pe care o ai, nu contează naționalitatea, nu contează cultura. Ești creatura lui Dumnezeu. Ești copilul lui. El este Tatăl tău. Și când ne uităm la universul acesta, la lucrurile care sunt create, la pământul acesta, la frumusețile acestea care există, putem să spunem cu toată certitudinea, Tatăl meu a creat aceste lucruri. El este stăpânul, împăratul și conducătorul acestui univers. Din ce familie legală facem parte? Mintea noastră poate să cuprindă acest lucru. Câți n-ar fi dorit să se nască în familii bogate, renumite, cu prestanță și cu renume? De exemplu, dacă ți-ar spune, dacă ai fi fiul lui președintelui Trump, cum s-ar uita lumea la tine? Când știi că ești președinte, când știe că ești fiul președinte. Dar că ești fiul împăratului împăraților și rege al regilor, cum ar trebui să te comporți, ce ar trebui să simți? Să te comporți ca un prinț. Toți suntem prinți și prințese, pentru că Tatăl nostru este împăratul. Este regele întregului univers. Și dacă suntem fii, dacă suntem copiii lui Dumnezeu, știm că copiii moștenesc de la părinți. Ce moștenim? Uitați-vă aici, în Galateni. În Galateni, capitolul 4, versetul 6 și 7. Și pentru că sunteți fii, Dumnezeu ne-a trimis în inimă Duhului Fiului Său, care strigă Aba, adică Tată. Așa că nu mai ești rob, ci fiu. Dacă ești fiu, ești moștenitor prin Dumnezeu. Moștenim lucrurile Tatălui nostru. El este Dumnezeul cerului și al pământului. Puțini pe pământul acesta au privilegiul acesta să fie prinți și prințese. Dar unde sunt prinții și prințesele, de 100 și ceva de ani în urmă, asta până la începutul istoriei acestei lumi, unde sunt? Dar prinții și prințesele lui Dumnezeu vor fi o veșnicie. Statutul lor nu se termină niciodată. Nu va avea sfârșit. Ne dăm seama ce statut avem pentru veșnicie. Ca prinți și prințese, ce vom primi? În Apocalipsa 2, capitolul 10, Apocalipsa, capitolul 2, versetul 10, aici cuvântul lui Dumnezeu ne spune: nu te teme nici de cum de ce ai să suferi, iată că diavolul are să arunce în temniță pe unii din voi ca să vă încerce și veți avea un necaz de 10 zile. Și aici începe făgăduința: fii credincios până la moarte și îți voi da coruna vieții. Și în capitolul 3, cu versetul 11, ne spune: eu vin curând, păstrează ce ai, ca nimeni să nu-ți ia. Deci vedem că prinții și prințesele, cei mântuiți, vor fi încoronați de însuși Domnul Hristos. Cu coroane împodobite cu tot felul de diamante, perle prețioase, mărgăritare, pe care niciun împărat pământesc n-a purtat o astfel de coroană ca frumusețe și valoare. Prinții și prințesele vor avea nume noi. Tot aici în Apocalipsa, capitolul 2, versetul 17.
Cine are urechi să asculte ce zice bisericilor Duhul. Celui ce va birui, îi voi da să mănânce din mana ascunsă. Și îi voi da o piatră albă și pe piatra aceasta este scris un nume nou, pe care nu știe nimeni decât acela care îl primește. Vedem că numele nou ne va fi dat de Tatăl nostru, de copiii ai săi, dar mai mult decât atât. Numele va reprezenta caracterul. Caracterul nostru pe pământul acesta, în viața aceasta pe care am trăit-o. Și dacă ne gândim la 3 persoane, cum spune cuvântul lui Dumnezeu în Ezechiel, pe viața mea mă jur că dacă ar fi Noe, Daniel și eu, numai ei și-ar mântui sufletul. Când ne gândim la Daniel, la ce ne gândim? Omul rugăciunii. Un om care atât de strâns a fost de Dumnezeu, relația lui a fost atât de strânsă, încât încercați să vă gândiți că vrăjmașii lui au căutat să-i caute pe greșeală și nu i-au găsit. Dacă vrăjmașii mei sau ai tăi au căutat greșeala, au găsit la mine. La Daniel nu au găsit. Vedem ce putere are rugăciunea și cum transformă viața omului. Al doilea nume luăm pe Noe. Când vorbim despre Noe, la ce ne gândim? La potop. Noe a fost un om al credinței. Să-i spună Dumnezeu că pregătește o corabie, că va veni un potop de apă. Când până atunci nu plouă. Citiți Geneza și veți vedea că era un abur care uda pământul. Să faci o corabie, că va veni ploaie, care științific nu se putea dovedi. Trebuia să ai credință. Și nu o credință de o zi, 2 ore. Că poate ne descurajăm când ne spune la cineva despre oferta lui Dumnezeu, despre ceea ce vrea cerul, ceea ce dorește să ne ofere cerul la anumite persoane și ne refuză 1, 2, 3, ne descurajăm. Dar noi, cât timp a predicat? 120 de ani. Cât a lucrat la corabie, le-a și vorbit oamenilor despre ceea ce va veni. Și cum pot să fie salvați. Și când vorbim de Iov, vorbim despre suferința lui. Ce vedem aici? Cât de mult l-a iubit pe Dumnezeu. În toată suferința aceea prin care a trecut, nu s-a repădat de tot. Și cunoaștem bine să vezi 10 sicrie, să pierzi totul. Și el nu s-a lăsat de Dumnezeu. Peste noi, dacă vine o încercare, dacă vine un necaz, ce facem? Mai avem aceeași iubire față de Dumnezeu? Următorul lucru pe care își dorește o familie, vedem că primul lucru își dorește o familie și această familie o altă nevoie. Care este nevoia următoare? Această familie are nevoie de o casă. Mulți își doresc să aibă o casă frumoasă și comună. Rămânem surprinși de multe ori când vedem anumite case atât de frumoase, construite și cu gust. Dar întrebarea se pune, cum va arăta locuințele acelea care le vă pregătește Domnul Iisus? Să deschidem în Cuvântul lui Dumnezeu, în Ioan, capitolul 14, Ioan 14, de la versetul 1 la 3. Și Cuvântul lui Dumnezeu ne spune, să nu vi se tulbure inima, aveți credință în Dumnezeu și aveți credință în mine. În casa Tatălui meu sunt multe locașuri, dacă n-ar fi așa, v-aș fi spus. Eu mă duc să vă pregătesc un loc. Și după ce mă voi duce și vă voi pregăti un loc, mă voi întoarce și vă voi lua cu mine, ca acolo unde sunt eu să fiți și voi. Să nu vi se tulbure inima. Dacă pe pământul acesta nu aveți o casă, să nu vi se tulbure. Domnul Hristos a pregătit o casă, o locuință
pentru toți cei care acceptă oferta cerului. Și această casă nu este trecătoare, veșnică, așa cum este. Domnul face lucruri veșnice. Care sunt materialele din care se va construi casa? Materiale, ceea ce nici nu ne putem imagina, din care va fi construită casa noastră. Și ca să faci o casă frumoasă, ai nevoie de meșteri buni. Dacă nu ai meșteri buni, nu poți să faci o casă frumoasă. Cine este meșterul care face aceste locuințe? Pentru cei biruitori care se pregătesc să locuiască acolo. Cine este meșterul? Domnul Hristos spune, mă duc să vă pregătesc un loc. Deci cel care a creat întregul univers, lumea noastră, este cel care ne va pregăti casa. Ne putem imagina lucrul acesta. În Geneza 1:31 vedem la sfârșit, la relatarea creațiunii, concluzia este, erau foarte bune. Erau foarte bune. Dumnezeu face lucruri foarte bune. Cum a fost creat omul? Poate rămânem surprinși de acest text foarte minunat, în Psalmul 8. Psalmul 8. Versetele 4 și 5. Îmi zic, ce este omul să te gândești la el și fiul omului ca să-l bagi în seamă? L-ai făcut cu puțin mai prejos decât Dumnezeu și l-ai încununat cu slavă și cu cinste. Cum a fost creat omul? Cu puțin mai prejos decât Dumnezeu. Suntem fiii Lui. Suntem creatura Lui. Suntem răscumpărați de El. Vedem care este statutul nostru. Ce ne oferă cerul, chiar dacă suntem în această lume a păcatului. După ce ai o familie, ai locuință, ai casă, ai nevoie de altceva, de hrană. Cum a fost hrana omului la început? Ce a dat Dumnezeul omului atunci când l-a creat? Geneza, capitolul 2, versetul 16. Domnul Dumnezeu a dat omului porunca aceasta. Poți să mănânci după plăcerea lui din orice pom din grădină. Știm că Dumnezeu a creat grădina Eden și l-a pus pe om acolo. Și a zis, poți să mănânci din orice pom după plăcere. Vedem care era hrana omului la început. Ce a dat omul, Dumnezeu omului, cum a fost creat și pentru ce a fost creat, ca să consume. Ca hrană. În Apocalipsa 2:7, Apocalipsa 2:7, aici găsim un alt aspect, 20, Apocalipsa 2:7. Cine are urechi să asculte ce zice bisericilor Duhul. Celui ce va birui, îi vei da să mănânce din pomul vieții, care este în raiul lui Dumnezeu. Celui ce va birui, ce îi va da Dumnezeu, să mănânce din pomul vieții. Ce înseamnă lucrul acesta? A mânca din pomul vieții. Și găsim un alt text la sfârșitul Bibliei, la ultimul capitol, capitolul 22, versetul 2, ne arată unde este pomul acesta. În mijlocul pieții cetății și pe cele două maluri ale râului era pomul vieții, rodind 12 feluri de rod și dând rod în fiecare lună, și frunzele pomului slujesc la vindecarea neamului. Vedem că pomul vieții este pentru reîmprospătarea veșniciei. Și în Isaia, capitolul 66:23, Isaia 66:23, cuvântul lui Dumnezeu ne spune:
Cuvântul lui Dumnezeu ne spune: în fiecare lună nouă și în fiecare sabat va veni orice făptură să se închine înaintea mea. Am văzut că în Apocalipsa 22, revenim în Apocalipsa 22, cu versetul 2, aici ne spune: în fiecare lună pomul va da alte roade și va face 12 feluri de rod. Pentru cine face pomul acesta aceste fructe? Pentru cei mântuiți, care trăiesc veșnic. Și de ce spune că în fiecare lună nouă? Pentru că în fiecare lună nouă pomul face alte roade. Pentru cei mântuiți. Și în fiecare lună, când sunt aceste roade, noi vom merge și vom consuma din ele și prin acest act de a mânca din pomul vieții, reînnoim decizia că vrem să trăim veșnic. Chiar dacă am ales veșnicia, am ajuns în veșnicie, totuși, în fiecare lună nouă, reînnoim alegerea noastră. Pentru că în Geneza 3:22, aici ne spune: de ce Adam n-a putut să mănânce din pomul acesta? În capitolul 3:22, Domnul Dumnezeu a zis: iată că omul a ajuns ca unul din noi, cunoscând binele și răul, să-l împiedicăm, dar acum, ca nu cumva să-și întindă mâna și să ia din pomul vieții, să mănânce din el și să trăiască în veci. Ce face pomul vieții? Face să trăiești veșnic. De aceea, lună de lună, chiar dacă suntem acolo, trăim veșnic, trebuie să ne arătăm dragostea noastră prin această decizie față de Dumnezeu. Dacă ai hrană, mai ai nevoie de ceva, de apă. Pentru mulți, pe pământul acesta, apa este o problemă. Și va ajunge o problemă majoră și globală. Și pe mine mă surprinde un lucru, că 3 sferturi din pământul acesta este apă. Și totuși, mulți oameni suferă de apă de băut. Dar ce ne spune cuvântul lui Dumnezeu în sensul acesta? Apocalipsa 7. Apocalipsa, capitolul 7, versetul 16 și 17. Apocalipsa 7, 16 și 17. Căci mielul care stă în mijlocul scaunului de domnie va fi păstorul lor. Îi va duce la izvoarele apelor vieții și Dumnezeu va șterge orice lacrimă din ochiul lor. Ce le spune? Nu le va mai fi foame, nu le va mai fi sec, nu îi va mai dogorî nicio arșiță. Și unde îi duce Domnul Hristos? La izvorul apei vieții. O apă care de pământul acesta când am întâlnit. Avem casă, avem familie, avem casă, avem hrană, avem apă. Nu mai trebuie ceva? Îmbrăcăminte. Apocalipsa 3, 5 și 6. 3. Apocalipsa, capitolul 3, versetul 5 și 6. Cel ce va birui va fi îmbrăcat astfel în haine albe. Nu-i voi șterge nici de cum numele din cartea vieții, ci voi mărturisi numele Lui înaintea Tatălui meu și înaintea Îngerului. Cine are urechi să asculte ce zice bisericii. Deci, ce haine ne oferă Dumnezeu? Ce haine îmbrăcăm atunci când mergem în fața unei personalități, în fața unui președinte? Dar hainele acestea cu care ne îmbracă Dumnezeu pe cei biruitori
vor sta înaintea Dumnezeului veșnic. O vor purta doar cei care au biruit și numele lor au rămas în cartea vieții. Cu hainele acestea vor umbla cu împăratul împăraților în tot universul, care este împărăția lui. Niciun împărat pământesc n-a purtat o astfel de haină, oricât de bogat ar fi fost, pentru că n-a avut haină care să fie în țesătura cerului. Cetățenie. Câți nu și-ar dori să aibă cetățenie în țara cea mai bogată, cea mai frumoasă, să trăiască în siguranță, prosperitate și libertate. Și să deschidem în sensul acesta în Filipeni, capitolul 3 cu 20, Filipeni, capitolul 3, versetul 20, cuvântul lui Dumnezeu ne spune: dar cetățenia noastră este în ceruri, de unde și așteptăm ca mântuitor pe Domnul Iisus Hristos. El va schimba trupul stării noastre smerite și îl va face asemenea trupului slavei sale, prin lucrarea puterii Lui pe care o are de a-și supune toate lucrurile. Dar cetățenia noastră este în ceruri, de unde și așteptăm. Deci unde este cetățenia noastră? În ceruri. Dar noi știm pe pământul acesta, ca să ai cetățenie într-o țară, în general, zic în general, trebuie să te naști în acea țară. Cine se naște în împărăția lui Dumnezeu are această cetățenie. Și să deschidem în Evanghelia după Ioan, unde vorbește despre această naștere. Capitolul 3, versetul 3 și versetul 5. Drept răspuns, Iisus i-a zis: adevărat, adevărat vă spun că dacă un om nu se naște din nou, nu poate vedea împărăția lui Dumnezeu. Nicodim i-a zis: cum se poate naște un om bătrân? Poate el să intre a doua oară în pântecele Maicii sale și să nască? Iisus i-a răspuns: adevărat, adevărat îți spun că dacă nu se naște cineva din apă și din Duh, nu poate să intre în împărăția lui Dumnezeu. Un lucru foarte interesant și progresiv. Versetul 3 ne spune: dacă un om nu se naște din nou. Prima informație este: trebuie să te naști ca să ai dreptul la această cetățenie. Și atunci când ajungem să ne naștem, versetul 5 ne spune lucrul acesta. Iisus i-a răspuns: adevărat, adevărat îți spun că dacă nu se naște cineva din apă și din Duh, nu poate să intre în împărăția lui Dumnezeu. Vedem că versetul 3 ne spune: nu poate vedea. Deci ca să vezi împărăția lui Dumnezeu, ca să vezi promisiunile care sunt făcute în cuvântul Său, atunci trebuie să te naști. Nu poți să vezi. Și după ce vezi, apare dorința de a intra în posesia acestor lucruri. Vrei să intri. Și aici spune: cum? Ce trebuie să faci ca să intri? Trebuie să te naști cum? Din apă și din Duh. Mulți fac excursii, călătorii cu avion, cu mașină. Deplasarea în locurile cele mai frumoase de pe pământul acesta. Dar acolo vom merge în tot universul și îl vom explora. Cu ce ne vom deplasa? Haideți să vedem în Daniel, capitolul 9, 21 la 23. Zice: pe când vorbeam eu încă în rugăciunea mea, a venit repede în zbor iute omul Gabriel, pe care îl văzusem mai înainte într-o vedenie și m-a atins în clipa când se aducea jertfa de seară. El m-a învățat, a stat de vorbă cu mine și mi-a zis: Daniele, am venit să-ți luminezi inima. Când ai început tu să te rogi, a ieșit cuvântul
și eu am venit să-ți vestesc că și tu ești prea iubit și scump. Ia aminte, dar la cuvântul acesta și înțelege de tine. Deci când a plecat îngerul de la tronul lui Dumnezeu, când Daniel a început să roage, cu ce viteză? Nu putem să o explicăm. Să poți vizita întregul univers. Cu ce viteză? Care este costul? Mulți ar dori să viziteze locurile frumoase de pe pământul acesta, dar nu-și pot permite. Dar cum este universul care ne așteaptă să cunoaștem și să-L explorăm ca copii ai lui Dumnezeu? Este moștenirea noastră. O altă problemă, după ce avem cetățenie, facem excursii, apare o altă problemă. Moartea. Ce este moartea pe pământul acesta? Este o tragedie. Este o groază, frică, durere, suferințe, lacrimi, despărțire. Și cuvântul lui Dumnezeu ne arată lucrul acesta ce ne oferă Împărăția lui Dumnezeu. Vedem aici ce ne oferă lumea, dar ce ne oferă cuvântul lui Dumnezeu. Să deschidem în 1 Corinteni, capitolul 15, versetul 51 la 54. Iată vă spun o taină, nu toți vom adormi, dar toți vom fi schimbați. Într-o clipă, într-o clipeală din ochi, la cea din urmă trâmbiță. Trâmbița va răsuna, morții vor învia nesupuși putrezirii și noi vom fi schimbați. Căci trebuie ca trupul acesta supus putrezire să se îmbrace în neputrezire și trupul acesta muritor să se îmbrace în nemurire. Când trupul acesta supus putrezirii se va îmbrăca în neputrezire și trupul acesta muritor se va îmbrăca în nemurire, atunci se va împlini cuvântul care este scris. Moartea a fost înghițită de biruință. Vedem aici că moartea nu va mai exista. Ceea ce oferă cerul, o viață unde nu mai există moarte. Și în Apocalipsa 21:4, în aceeași idee, cuvântul lui Dumnezeu ne spune următorul cuvânt. El va șterge orice lacrimă din ochii lor și moartea nu va mai fi. Nu va mai fi nici tânguire, nici țipă, nici durere, pentru că lucrurile din tâi au trecut. Vedem că ceea ce oferă cerul, viața fără sfârșit, viața veșnică. Ceea ce este în inima fiecărui persoane de pe pământul acesta vor să trăiască. Nimeni nu vrea să moară. Doar în situații de excepție, situații grele, de boală, de suferință și așa mai departe. Vedem că în Corinteni ne spune trupul acesta va fi schimbat. De ce este atât de important trupul acesta? Când Domnul îl va schimba, nu vom primi alte trupuri. Trupul acesta va fi schimbat. Și de ce trupul acesta? Pentru că trupul este mijlocul în care noi ne formăm caracterul. În corpul acesta ne formăm caracterul pentru cer. Sau în corpul acesta ne formăm caracterul pentru lumea aceasta. Primim oferta lumii sau oferta cerului în corpul acesta. Și de aceea este atât de important, pentru că cuvântul lui Dumnezeu spune: nu știți că trupul vostru este templul Duhului Sfânt? Deci contează foarte mult, și repet, foarte mult felul cum îngrijim corpul nostru. Pentru că contează de ceea ce mâncăm, cum gândim. Ne influențează foarte mult în ce alegere facem. Alegerea lumii sau a cerului. Dacă vom îngriji trupul, așa cum ne învață cuvântul lui Dumnezeu, vom putea să facem alegerea cerului. Dacă vom merge după principiile lumii, vom alege oferta lumii. Bogăție. Oamenii toată viața caută să adune, să aibă bogăție. Cine spune cuvântul lui Dumnezeu în sensul acesta? Apocalipsa 21,
versetul 21. Apocalipsa 21, versetul 21. Cele 12 porți erau 12 mărgăritare. Fiecare poartă era dintr-un singur mărgăritar. Ulița cetății era de aur curat ca sticla străvezie. Dacă ne imaginăm că străzile acolo vor fi de aur. Valoarea cea mai mare în lumea aceasta vedem că este aur. Mulți păstrează bogățiile în aur ca să nu se devalorizeze. Cine are aur se consideră om bogat. Dar vedem că acolo străzile sunt de aur. Și vedem că fiecare poartă pe care intri în mărgăritar, atât de mare cât poarta, va fi doar dintr-un singur mărgăritar. Ce mărgăritar? Ce? Nu ne putem imagina. Dar dacă străzile sunt de aur, cum va arăta cetatea? Din ce materiale? Ce frumuseți? Și haideți să vedem un pic aici. Ce ne spune cuvântul lui Dumnezeu? Să luăm un pic aminte la materialele din care va fi făcută cetatea. Să vedem dacă le recunoaștem pe pământul acesta. Versetul 19 ne spune așa: temeliile zidului cetății erau împodobite cu pietre scumpe de tot felul. Cea dintâi temelie era de aspis, a doua de safir, a treia de halchedon, a patra de smaragd, a cincea de sardonyx, a șasea de sardiu, a șaptea de hrisolit, a opta de beril, a noua de topaz, a zecea de crisopraz, a 11-a de iacint, a 12-a de ametist. Vedem temelia, numai din ce pietre prețioase. Cunoaștem lucrurile acestea. Aceste materiale le cunoaștem pe cuvântul acesta. Dacă vedem că temelia este făcută din aceste pietre prețioase, cum este făcută cetatea? Vedem ce frumuseți care nu ne putem imagina. Și în sensul acesta, Apostolul Pavel ne spune foarte clar lucrul acesta. Apostolul Pavel a ajuns la aceeași concluzie ca și Ioan. Ioan a spus: veniți și vedeți ce dragoste ne-a arătat Tatăl. N-a găsit cuvinte, n-a știut cum să explice. Și Pavel vine tot în sensul acesta, dar după părerea noastră, parcă este în altă formă, dar spune același lucru. 1 Corinteni 2:9. Dar după cum este scris, lucrurile pe care ochiul nu le-a văzut, urechea nu le-a auzit și la inima omului nu s-a sunat. Așa sunt lucrurile pe care le-a pregătit Dumnezeu pentru cei ce îl iubesc. Și acest text este luat din Isaia 64:4. Vedem aici lucrurile pe care Dumnezeu le-a pregătit. Și Pavel nu era un oarecare. Era un om foarte învățat al timpului său. Știm că Festus i-a spus: Pavele, de atâta înțelepciune ai dat în nebunie, când a fost înaintea lui Festus. Și Pavel a stat înaintea filozofilor lumii în Atena, care se ocupau numai cu lucruri noi, cu descoperiri noi. Și Pavel a stat înaintea lor în Areopag. Și vedem că Pavel, un om atât de învățat, un om atât de cunoscător a multor lucruri, nu știe cum să explice, nu găsește cuvinte și atunci spune ceea ce ochiul n-a văzut, urechea n-a auzit și la mintea omului nu s-a sunat. Cine poate să descrie un lucru pe care nu l-a văzut niciodată? Nici n-a auzit, nici prin gând nu i-a trecut, nici va simți lucrul acesta. Putem să descriem un lucru. Și un exemplu în sensul acesta, un sălbatic prin junglă, și așa cum sălbaticii sunt obișnuiți să vâneze, triburile care noi așa le numim sălbatici,
Mergând la vânătoare, dar lumea s-a civilizat și teritoriul lor s-a îngustat și într-o zi, când a ieșit la vânătoare, a văzut o turmă de capre. El a crezut că este vânat. Și a pus săgeata în arc, a întins arcul și a tras, a ochit o capră, a căzut capra jos, s-a dus să o ia, când s-o ia, a venit paznicul care era cu caprele, l-a prins și a chemat poliția și să ducă să-l judece. Și ca să-l poată judeca, avea nevoie de un translator, nu se înțelegea. Și atunci i-a spus, uite, polițistul i-a spus, uite, pentru fapta aceasta, spune-i, i-a spus translatorului, în sfârșit au găsit un translator și i-a spus, pentru fapta aceasta spune-i că va fi închis în pușcărie. Și atunci translatorul i-a zis, cum să-i spun? Că ei nu știu cum arată un zid. Și atunci îi spune, va fi condamnat 7 ani la pușcărie. Zice, n-am cum să-i spun, pentru că ei n-au noțiunea timpului. Cred că cam așa suntem și noi cu lucrurile veșnice. N-avem acele noțiuni, decât le acceptăm prin credință că El este Tatăl nostru. Și El ne-a făcut făgăduința aceasta, promisiunile acestea. Ați fost copii? Cred că nimeni n-a fost mare dintr-o dată, a fost copil. Când vă promiteau părinții un lucru, îi credeați. De ce? Părinții împlineau ce promiteau. Cred că aveți copii. Au crezut copiii atunci când le-ați promis ceva. S-au îndoit vreodată. De ce au crezut copiii totdeauna? Pentru că știau că părinții îi iubesc. Și cunoșteau părinții. Și știau că ce promit împlinesc. Se pune atunci întrebarea, de ce ne îndoim de multe ori de făgăduințele lui Dumnezeu și nu ne încredem în El? Pot fi două aspecte. Nu le cunoaștem sau nu ne încredem în Tatăl nostru iubitor. Pentru că Dumnezeu poate să împlinească aceste promisiuni. Puterea Lui nu este limitată cum este a părinților în ziua de astăzi. Ar dori să le dea multe la copii, dar nu. Pentru că sunt limitați. La Dumnezeu nu există așa ceva. Și El întotdeauna își împlinește făgăduințele pentru copiii Săi. Și în Marcu 10:15, cuvântul lui Dumnezeu ne spune, Marcu 10:15, adevărat vă spun că oricine nu va primi împărăția lui Dumnezeu ca un copilaș, cu niciun chip nu va intra în ea. Deci avem învățătura clară a Scripturii, dacă nu vom crede ca un copilaș, dacă nu vom avea caracteristica aceasta a copilașului, nu vom intra în împărăția lui Dumnezeu. Și ajungem la concluzia acestui studiu. Și ca și concluzie, deschidem în Cuvântul lui Dumnezeu, Evanghelia după Matei, capitolul 6. Și este un text bine cunoscut, care îl cunoaștem, cred că, pe din afară. Și aici ne spune, de la versetul 31, nu vă îngrijorați, dar zicând, ce vom mânca, sau ce vom bea, sau cu ce ne vom îmbrăca. Fiindcă toate aceste lucruri, neamurile le caută. Tatăl vostru cel ceresc știe că aveți trebuință de El. Căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și neprihănirea Lui și toate aceste lucruri se vor da pe deasupra. Tatăl nostru este Cel care ne-a creat și El știe cel mai bine care sunt nevoile noastre. Spune, nu vă îngrijorați, că voi sunteți în mâna mea. Și dacă El este Tatăl nostru, atunci să-L lăsăm să-și facă datoria de Tată, căci El se îngrijește de noi. Și de nevoile noastre.
Și versetul 33 ne spune: căutați mai întâi. Ce să căutăm mai întâi? Cele veșnice. Și nu vom fi lipsiți de cele necesare pe pământul acesta. Dacă căutăm mai întâi împărăția Lui, înseamnă că știm cât valorează sufletul nostru. Pentru că sufletul nostru valorează viața Fiului Său, sângele Fiului Său care a curs pentru noi. Viața ta are valoare. Ce valoare îi dai? Ce valoare îi dai sufletului tău? Unul trecător sau unul veșnic? Tu ești cel care alegi, tu ești cel care decizi. Și în Matei 16, cu 26, cuvântul lui Dumnezeu ne spune în felul următor: și ce ar folosi unui om să câștige toată lumea dacă și-ar pierde sufletul? Sau ce ar da un om în schimb pentru sufletul său? Ce ar folosi? Oamenii care au cucerit lumea, ce au rămas, unde sunt? Și vedem aici că omul nu poate da nimic pentru sufletul său. Citeam o istorioară despre un fermier care într-o zi a găsit un pui de vulturi care nu putea să zboare. Și l-a luat acasă, l-a dus și i-a dat drumul între găini. Puiul a început să învețe de la găini, să scurme, să mănânce și să comporte ca ele. Dar după luni de zile, când scurma cu găinile, a văzut că în văzduh zbura un vultur și cu strigătul lui răsuna văzduhul. Atunci puiul a înțeles că menirea lui nu era să scurme cu găinile în gunoaie, ci menirea lui era să se înalțe în văzduh, la înălțime. Și a luat zborul și s-a înălțat spre ceruri. N-am fost creați să scurmăm în gunoiul acestei lumi, ci să zburăm prin credință la Dumnezeu, la tronul Tatălui care ne așteaptă. Ce este veșnicia? Încercăm să dăm o explicație cât mintea noastră poate să cuprindă, dacă poate să cuprindă. Spunea cineva: ce este veșnicia? Zice să ne imaginăm, să ne folosim de imaginație, că coboară din cer, vine din cer o pasăre și ia un cioc de apă din ocean. Se întoarce la cer și se întoarce după 1000 de ani. Mai ia un cioc de apă și se întoarce iar la cer. Și se repete lucrul acesta, ciclul acesta tot la 1000 de ani. Și ia câte un cioc de apă. Și spunea persoana respectivă: când ajunge să golească oceanul, atunci a trecut o secundă de veșnicie. Dacă putem să cuprindem cu mintea noastră. Acum, la sfârșit, mă adresez la 3 categorii de persoane. Prima categorie sunt celor care n-au cunoscut această ofertă sau n-au prețuit-o, nu i-au dat importanță. Ce oferă cerul. A doua categorie a celor care au pornit din Egipt spre Canaan și doresc să aibă amândouă oferte, și lumea și cer. Dar nu este posibil. Noi știm că cei care au încercat lucrul acesta au plecat din Egipt, dar nu au mai ajuns în Canaan. Și a treia categorie sunt cei care au primit oferta cerului, care o prețuiesc și la ei oferta cerului, împărăția lui Dumnezeu primează în viața lor. Cu textul din Scriptură care ne spune în 2 Corinteni 4:18. 2 Corinteni 4:18. Pentru că noi nu ne uităm la lucrurile care se văd, ci la lucrurile care nu se văd.
Căci lucrurile care se văd sunt trecătoare, pe când cele ce nu se văd sunt veșnice. Lucrurile care se văd și lucrurile care nu se văd. Care sunt lucrurile la care ne uităm. Poate să vadă ochiul credinței lucrurile care nu se văd. Pentru că la lucrurile care ne uităm, în acele ne vom pune încredere. Și vedem că lucrurile care nu se văd, tot ceea ce vedem în jurul nostru astăzi nu va mai fi niciodată. Lumea aceasta nu va exista. Dar va exista cealaltă care este veșnică, care nu vedem. O putem vedea doar cu ochii credinței, prin credință, prin ce este făgăduit. Și la ceea ce privim, vom ajunge să ne punem încredere. Cu care lucruri se ocupă mintea ta zi de zi? Care sunt lucrurile care și le dorește inima ta? La ce dai întâietate? Ce are mai întâi prioritate în viața ta? Cu aceea vei rămâne. Destinul tău îl stabilești astăzi. Fiecare zi e un astăzi. Vei rămâne cu ceea ce iubești. Care este oferta pe care o alegi? A lumii sau a cerului? Nu cu gura, ci cu inima. Poporul Israel a plecat din Egipt. A ieșit, dar n-a ieșit și cu gândul și cu inima. Sufletul tău are valoare. Pe care o dai? O valoare trecătoare sau o valoare veșnică? Tu ești cel care alegi astăzi. Dar nu uita că sufletul tău prețuiește viața Fiului Dumnezeu. Dacă alegi această ofertă a cerului, viața ta va fi ca viața lui Dumnezeu, pentru că va fi veșnică. Amin.